Este o perioadă sfântă, cea care urmează, și trebuie să felicităm președintele Consiliului Județean, pe domnul Flutur, trebuie să felicităm cei care aici, la Suceava, au reușit să organizeze aceste evenimente, să mulțumim bisericii că este alături de noi și că ne dau prilejul să nu uităm tradițiile noastre românești, tradițiile bucovinene legate de Sfintele Sărbători Pascale. Bucovina este un loc cu care Dumnezeu a binecuvântat România și România binecuvintează întreaga lume. Și vin turiști de pretutindeni să cunoască Bucovina și este obligația noastră să facem cunoscute valorile, tradițiile pe care dumneavoastră le păstrați cu atâta sfințenie de atâta mari de ani. În numai 3 luni, într-adevăr, am venit la dumneavoastră de 2 ori și voi mai veni de multe ori de aici încolo, pentru că împreună avem ceva de făcut. Trebuie să arătăm lumii întregi ce țară minunată este Bucovina, câte lucruri se întâmplă aici și câte lucruri pot fi învățate de toți cei care vă calcă pragul.